ziua din nou! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi filmez într-un final ultimul episod din transformarea mea. Este episodul numărul 5, acesta va fi și ultimul și ne aflăm în anul 2024 pentru că aici am rămas cu povestirea. Dacă nu ați urmărit, pe canalul meu aveți playlist-ul cu transformarea mea, unde puteți să vedeți și să urmăriți celelalte episoade, în care vă povestesc cum am ajuns de la un stil de viață deplorabil, de la a mânca numai fast food, zahăr, a dormi câte 2 ore și alea în timpul zilei pentru că nu dormeam niciodată noaptea, la a nu face sport deloc, la a fuma 2 pachete de țigări pe zi și a consuma 5-6 cafele și 3 litri de cola și 3 energizante, la a fi antrenoare de fitness, a îndrăgi sportul, a avea pagini de nutriție, pagini de antrenamente, a lansa e-book-uri, pentru că despre asta vom vorbi și astăzi. Mă trezi la 6 dimineața de plăcere. Da, este o schimbare enormă pentru mine, v-am povestit treptat cum s-a întâmplat și de unde a pornit, dar acum continuăm povestea, ne aflăm în 2024, anul în care eu am continuat să filmez antrenamentele. Vă spuneam că am transformat pagina mea de nutriție în pagină de antrenamente și nutriție, le combinam acum. Aveam și clienți, pentru că v-am spus că am obținut certificarea de instructor fitness la ABC și certificarea de personal trainer nivel 3 la IFBB, v-am povestit câte puțin din fiecare. Așa că aveam clienți și pe partea de nutriție și pe partea de antrenamente, lucram doar în online. Mici excepții am avut când am lucrat și în câteva săli din București cu câțiva clienți, dar în mare parte 90% a fost online. Așa că lucram cu clienții, postam în fiecare zi, în același timp aici în anul 2024, în decembrie 2023, ianuarie 2024, mi-am dat și demisia de la casino și am devenit full-time personal trainer și în același timp content creator, pentru că v-am spus că deja începusem să produc bani din crearea de conținut pe rețelele de socializare. Am schimbat vreo 3 săli între timp, s-a deschis o sală nouă în București, lângă mine, timp în care vreo 5 luni de zile eu am rămas la sala respectivă. Am filmat antrenamentele de acolo mă antrenam, acolo mi-am făcut prietenii și așa mai departe, dar într-un final am schimbat din nou sala pentru că devenise foarte aglomerată și cred că toată lumea urăște sentimentul de sală aglomerată. Ideea este că nu era nici foarte mică, dar nici foarte mare, se aglomerase foarte mult pentru că este o sală excepțională, este o sală foarte bună, aparatura este super, doar că deja nu mai aveai loc. La orice oră venea era full, nu mai aveai loc. Așa că am preferat să mă mut la o sală mult mai mare, mai spațioasă, având în vedere că eu fac și filmări și promovări, a trebuit să mă adaptez pentru că nu-mi doresc nici să încur lumea, nici să filmez pe cineva care nu-și dorește să apară în cadru și așa mai departe. Pe filmulețele mele trebuie să apar doar eu, nu vreau să deranjez pe altcineva. Am continuat cu postatul, am continuat cu meal prep-ul. În acest an am continuat și cu dansurile, aveam 5 sau 6 antrenamente pe săptămână de dansuri. Am avut și primul meu spectacol de dansuri, primul meu spectacol cu trupa de dans, din care făceam parte cu fetele. Am avut foarte mari emoții, nu a fost prima dată pe scenă, am mai fost pe scenă de câteva ori, dar eram destul de mică. Acum, la vârsta asta, putem spune că a fost din nou prima dată pentru mine pe scenă și am avut niște emoții wow. A fost un sentiment super frumos, continuam și cu sala și cu dansurile. Vă spuneam că dacă preferați o metodă de cardio mai plăcută, să optați pentru clasele de dans. Indiferent de ce clasă de dans este, o să vedeți că o să arăteți mai multe calorii și o să transpirați și o să vă pună într-o intensitate atât de mare, uneori chiar mai mare decât dacă ai fi stat pe bandă și te-ai fi plimbat 40 de minute. În acest an mi-am schimbat și modalitatea de a posta conținutul pe pagina mea de mâncare. Postam pozele cât mai clean, postam pozele cât mai curate, cât mai frumos aranjate, cât mai estetice. Se poate vedea și aici, aveam un feed foarte curat și foarte drăguț. Tot în acest an, în 2024, în martie, am lansat și primul meu e-book. De fapt, am mai avut un e-book înainte, dar nu se poate numi e-book pentru că a fost ceva foarte rău, ceva eșuat, avea 10 pagini, era scris în engleză și era groaznic. Sincer, era groaznic. Îmi pare rău să zic, era groaznic. Dar acest e-book se numește Un ghid ușor pentru rețete cu ovăz
conține foarte multe rețete dulci făcute din ovăz. Deci absolut toate rețetele sunt făcute din ovăz, la care adăugăm mereu proteină. Practic, scopul meu a fost să reinterpretez toate dulciurile astea faimoase, carrot cake, lava cake, bounty bar, pandișpan, fel și fel de prăjituri. Am fost să le interpretez într-o manieră cât mai sănătoasă, să-l fac din ovăz, din proteină, din curmale, cocos, de arahide și multe alte toppinguri. Și cel mai mare succes, sincer, le-au avut batoanele mele proteice cu carrot cake. Am și filmat rețeta, am pus-o pe TikTok. Acesta a fost și videoclipul, de fapt, care m-a lansat pe mine și care m-a făcut virală atunci când am postat rețeta cu batoane proteice făcute în casă cu aromă de carrot cake. Sunt delicioase, vă sfătuiesc să le încercați. E-book-ul meu conține foarte multe rețete, nu doar despre prăjituri, cât și despre waffles, gogoși, clătite, biscuiți, deci aveți o varietate foarte mare. E-book-ul se poate achiziționa din descrierea din bio. E-book-ul costă 5 euro, deci este accesibil pentru toată lumea și poate fi și printat. Eu personal mi l-am printat, l-am scris, caloriile sunt calculate, toți macronutrienții, iar toate toppingurile pe care le vedeți în poze sunt și ele calculate, dar atenție, sunt opționale. De exemplu, există o rețetă de brownie cu Oreo. De obicei, majoritatea rețetelor mele sunt 90% fără zahăr, dar la acest brownie cu Oreo am vrut să includ ca și o excepție, să zic așa, acel Oreo este bineînțeles opțional, nu trebuie să-l adăugați, este doar decorativ sau puteți să-l adăugați în rețetă, este calculat acolo. Ideea este că depinde și care este scopul vostru, dar aveți acolo toate caloriile și macronutrienții calculați în cazul în care urmați un plan strict. Eu personal clientelor mele le spun mereu că atunci când ne aflăm pe un număr de calorii rezonabil, puteți să vă alegeți o rețetă din acel e-book pe care să o înlocuim, bineînțeles cu acordul meu, și să o punem ca și snack sau ca și mic dejun sau o gustare. Depinde de caz. Tot în acest an am început pentru prima dată în viața mea să exersez statul în cap. N-am avut niciodată dorința asta de a învăța să stau în cap, doar că la mine la dansuri foarte multe fete făceau foarte multe tricuri de genul ăsta și eram, wow, fascinată. Și mi-am dorit să învăț și eu să stau ori în cap, ori în mâini. Bineînțeles că în mâini este de 10 ori mai greu, părerea mea, dar am ieșit într-o zi afară. Este un loc lângă casa mea, este o pajiște așa superbă și am ieșit cu o prietenă de-a mea care m-a învățat să stau în cap. Am exersat de foarte multe ori, am căzut de foarte multe ori, dar după câteva ore bune am reușit. Bineînțeles, nu puteam să-mi țin echilibru mai mult de 10-20 de secunde, dar am continuat să exersez singură acasă, în sală sau pur și simplu mergeam singură acolo la locul respectiv până am ajuns să stau, nu știu, cred că stau acum câteva minute bune în cap dacă mă concentrez. Am exersat destul de des chestia asta. Încă exersez mișcarea picioarelor și diferite scheme, dar ideea este că am învățat să stau în cap, ceea ce e foarte tare pentru mine. În acest an am avut și prima tabără de dans, primul camp de dans. A fost aici în România, în București. Au venit foarte mulți dansatori din Jamaica, pentru că stilul de dans pe care eu îl făceam se numește dancehall, care este din Jamaica, și a fost primul camp de dancehall aici în București, la care eu am participat și a fost extraordinar, a fost un vibe incredibil. De fapt, a fost primul meu camp de dans la care am participat. Tocmai de asta vă spun și vă încurajez mereu, dacă nu vă place sala, mai sunt alte 1000 de sporturi disponibile. Eu sunt genul de persoană care mereu a încercat foarte multe lucruri, fie că e vorba de dansuri, fie că e vorba de mobilitate, fie că e vorba de acel aero la care vă spuneam cu cercul, de îmi exersam mobilitatea și așa mai departe, acum cu statul în cap. Deci începeți, încercați și o să vă placă ceva până la urmă. Așa, pozele mele, o să atașez aici, cu mâncare, erau din ce în ce mai delicioase. Personal este o diferență enormă de la pozele mele din 2019 la pozele mele din 2024 și am postat foarte multe rețete în 2024, nu doar dulci, ci și sărate, ci și mâncare în sine.
și pot spune că au avut un succes destul de bun pentru că am foarte multe persoane care au venit pentru partea de nutriție la mine, care au slăbit și au avut niște transformări grozave. Am să atașez aici și câteva transformări cu câteva cliente. Nu toate, bineînțeles, pentru că, așa cum vă spuneam în episodul trecut, trebuie să țină și de client faptul că urmează un plan strict, că nu se abate și așa mai departe. Tot în acest an am continuat și cu promovarea pe social media a anumitor branduri, de exemplu brandul Next Gens, cu care eu colaborez, cred că din 2022-2021, de foarte mulți ani, dar au fost colaborări scurte la modul colaborări barter, îți trimite câteva produse, face un videoclip și așa mai departe, dar am continuat cu ei și încă îi promovez pentru că este singura firmă de haine din România cu care eu pot spune că rezonez. Sunt foarte accesibile la preț, sunt foarte calitative, sunt foarte frumoase, sunt destul de diferite față de ce am văzut pe piață. Într-adevăr, sunt foarte multe firme și de haine din România care sunt foarte frumoase și sunt speciale. Unele le-am testat, unele nu le-am testat, dar cu acest brand colaborând de atâția ani și testând toate produsele lor și la spălat și la sală și cum se simte pe piele și cum se fac peste câțiva ani, chiar le recomand în toată inima. Am să vă atașez aici și câteva poze cu site-ul și cu ținutele mele, deci vă recomand din toată inima, chiar sunt foarte accesibile. Codul meu, bineînțeles, vă oferă și o reducere de 10%, codul meu Jolly10. Am să las toate informațiile aici, să aruncați o privire pe site, chiar le recomand. Iar cam în asta a constat anul 2024 pentru mine, în a încerca foarte multe sporturi noi, în a continua cu postatul pe social media și practic m-am redirecționat, ca să zic așa, mult mai mult pe partea de content creation. În același timp aveam și clienți, ideea este că am făcut pasul în sfârșit să renunț la casino și la jobul full-time care sincer nu mai mi-aducea plăcere, nu mă mai regăseam și mi-am luat inima în din și am devenit full-time pe ceea ce îmi place. Bineînțeles, nu a fost totul roz, încă nu este totul roz, sunt suișuri și coborâșuri, sunt părți bune și părți mai puțin bune, sunt greutăți și perioade, dar I'm still here, cum se spune, încă am să continui ceea ce fac. Iar acum am ajuns în anul 2025. Anul 2025, în prezent, în ianuarie, am început anul prin a scrie un nou e-book. Se numește Cum scăpăm de pofta de dulce, pentru că știam că foarte multă lume are problema asta cu dulcele. Dacă ați urmărit episoadele anterioare și vă aduceți aminte, v-am spus că eu mâncam un borcan de Nutella într-o zi în care muiam niște Oreo sau waffles și încă mai simțeam nevoie de dulce. Țin minte și acum că într-o zi am mâncat 3 bucăți de baclava cu ciocolată, iar după ce am mâncat cele 3 bucăți de baclava cu ciocolată, eu încă simțeam nevoie de dulce, așa că am mai mâncat un Kinder Bueno, un Snickers și un pachet de Oreo. Deci rezistența mea la insulină era atât de gravă încât pe mine nu mă mai satisfăcea absolut nimic. Absolut nimic. Absolut nimic. Deci eu mâncam zahăr, nu știu, cred că nici apă nu consumam cât consumam zahăr într-o zi. Așa că știu ce înseamnă dependența de zahăr. Știu ce înseamnă să ajungi acasă să ai nevoie de dulce, să ai pe psihic chestia asta că trebuie să mănânci dulce. Aveam momente când mă trezeam dimineața și primul lucru pe care îl voiam dimineața la prima oră era zahăr, deci știu ce înseamnă toate chestiile astea. Tocmai de asta mi-am dorit să scriu un e-book în care să includ tot ce înseamnă pofta de zahăr, ce este, cum apare, de ce apare, cum o putem combate, pentru că dacă te abții doar de dragul de a te abține, nu o să reușești niciodată, trebuie să înțelegi behind the scene, trebuie să înțelegi ce se întâmplă în interiorul organismului tău și de ce simți lucrul ăsta, pentru că nu este normal. Dacă ne gândim acum 100 de ani la strămoșii noștri, niciodată nu aveau poftă de vreau să mănânc zahăr. Nu, pentru că nu este ceva sănătos. Pur și simplu organismul își cere dulce în momentul în care ești lipsit de energie, poate ai depus un efort foarte, foarte mare și ești foarte, foarte jos cu nivelul de glucoză din sânge, iar atunci, bineînțeles, strămoșii noștri consumau fructe, consumau miere, consumau poate peste câțiva ani când ne-am modernizat puțin fel și fel de dulcețuri, de gemuri și așa mai departe, dar în niciun caz nu mâncau ciocolată procesată care are 3
kilograme de zahăr și mulți alți aditivi și așa mai departe. Ideea este că în acest e-book este explicat totul pe înțelesul tuturor. Nu am vrut să intru foarte mulți în termeni biologici și anatomici și așa mai departe, așa că am încercat să explic cât să înțeleagă până și un copil de 10 ani. Am explicat acolo ce sunt hormonii insulina, grelina, leptina, cu ce afectează organismul, ce se întâmplă în intestinul nostru și de ce avem bacterii rele, bacterii bune, ce sunt, de ce apare acea senzație de foame, de dulce. Deci este totul explicat acolo pe înțelesul tuturor. Dacă doriți să achiziționați acest e-book și să înțelegeți, dacă și voi treceți prin asta, cum puteți să combateți acest lucru, vă las din nou link-ul aici. Este în bio, deci acolo unde găsiți și e-book-ul cu rezete, în același link găsiți și acest e-book cu rezete din zahăr, pe YouTube sau pe Instagram este linkul, dar am să vă las aici pașii cum puteți să ajungeți la acest link. Trecem mai departe. După ce am scris acest e-book, am început să colaborez cu o firmă de suplimente, se numește ProLine Nutrition. Probabil ați observat că le postez peste tot, pentru că, sincer, din România, deci vorbind aici strict de România, ce este acum pe piață în România, din ce am testat eu, poate sunt anumite branduri pe care nu le-am testat și poate sunt la fel de calitative, dar din ce am testat eu până acum, acesta este cel mai calitativ. Eu personal îl recomand din toată inima, de la vitamine, minerale, proteine, creatină, colagen, tot ce înseamnă aminoacizi, refacere și așa mai departe. Eu le recomand, deja le consum de 3 luni de zile am de când le consum. Sunt super, chiar sunt super, mai ales proteina. Eu folosesc proteina de caramel, deci este absolut caramel pur. Dacă o pui într-un smoothie cu banană congelată și puțin lapte, este delicios, deci efectiv mănânci desert. Dacă o faci, de exemplu, o cremă de orez sau un ovăz cu acea proteină de caramel, se topește în gură, deci este wow. Dacă nu încercați, nu am cum să explic mai mult de atât. Eu nu beau proteina, nu-mi place să o beau, mi se pare foarte grețoasă, mi se pare foarte scârboasă. În continuare nu o beau, deci nu am încercat să o beau cu apă, pentru că nu suport senzația de a bea ceva dulce cu apă. Așa că mereu fac smoothie-uri, cremă de orez, ovăz, prăjituri la cuptor. O combin în toate felurile posibile și imposibile, sau pur și simplu o mixați cu puțină apă și este o cremă delicioasă de caramel. Dar în mare parte eu consum smoothie-uri cu proteină care pun și colagenul. Iar ca și alte suplimente pe care eu le consum în fiecare zi, berberina și turmeric, consum și vitamine și minerale, vitamina C, vitamina D, ashwagandha, de o lună am început să consum și am început să văd rezultate, sunt super mulțumită de ea, creatina, colagenul care sunt nelipsite, bineînțeles. Și toate le găsiți pe site-ul ProLine Nutrition, pe care îl atașez aici, cu un discount din partea mea, bineînțeles, folosind codul JOLY10, obțineți 10%. Din nou, prețurile sunt super accesibile și aici, din punct de vedere calitate-preț, este printre primii în România. Deci dacă le încercați, fetele mele au încercat deja majoritatea suplimentelor lor, dacă le încercați, aștept un feedback din partea voastră. În 2025 este anul în care eu, pe lângă rețete, antrenamente și toate colaborările pe care le-am obținut, am început să postez și pe YouTube, ceea ce pentru mine este o realizare, pentru că dacă vă uitați pe profilul meu, cred că primul videoclip pe YouTube, prima încercare, nu știu dacă mai este public sau l-am trecut privat, a fost acum vreo 4 ani, deci eu acum 4 ani am încercat să fac primul vlog, sau acum 5 ani, dar l-am șters pentru că mi-a fost rușine, mi se părea că e groaznic. Și mi-era rușine. Deci eu chiar am vrut de foarte mult timp să încerc chestia asta cu YouTube și de fiecare dată când îmi făceam curaj și postam un videoclip, îl ștergeam de rușine că, nu știu, poate o să râdă cineva de mine, poate o să vadă cineva ceva greșit, poate nu fac bine, nu știam să editez foarte bine, nu este totul atât de estetic, cum vede toată lumea casa aia perfectă, albă și curată și totul ca la carte și totul pe lux. Ei bine, nu asta este realitatea. Cred că tocmai de asta am și șters videoclipurile, pentru că aveam așa o mică reținere că nu trăiam într-o casă ca și vlogurile respective și așa mai departe și mereu aveam tendința de a mă compara cu ce se întâmplă în vlogurile respective, dar acum nu mai este așa, chiar fac chestia asta din plăcere și am avut niște răspunsuri și foarte pozitive și niște aprecieri care mi-au dat un semn că trebuie să continui ceea ce fac și a fost foarte drăguț din partea voastră să văd toate comentariile și mesajele primite, așa că vă mulțumesc. Am să continui cu YouTube-ul pentru că îmi place foarte, foarte mult și
pagina crește destul de repede, sincer. Am început de acum 2 luni și puțin și crește. Îmi place foarte mult. Ce să vă mai spun? Pe lângă ProLine Nutrition și NextGens, am început o colaborare și cu cei de la FitRun, pe care cred că știe deja toată lumea. Nu sunt din România, dar hainele lor sunt destul de speciale. Eu n-am mai văzut în altă parte hainele lor și au un material incredibil. Sunt wow. Îmi plac foarte mult, dar dacă vorbim de omul de zi cu zi sau o persoană normală, nu știu dacă, sincer, își permite toată lumea să dea 500-600 de lei pe un singur produs plus transportul de încă 70-80 de lei, deci sunt destul de scumpicele. O pereche de colanți cu tot cu transport poate să ajungă și la 500-600 de lei. Sunt destul de scumpicele, dar dacă aveți posibilitatea să vă achiziționați și doriți să vă achiziționați, pentru că sunt foarte frumoase și niște materiale super bune și v-am spus, sunt speciale. Eu chiar n-am mai văzut modelul și cusătura și așa mai departe la altcineva, deci ieșiți în evidență clar, deci o să fiți în centru atenției dacă purtați una din ținutele lor. Dacă vă hotărâți, vă ofer un cod de reducere și la acest website Jolly10, același cod de reducere, poate vă ajută, chiar îmi doresc să achiziționați de la ei, pentru că în momentul în care te duci la sală și te simți sexy, te simți feminin, te simți că arăți bine, pe lângă faptul că lucrezi mai bine, ai o energie mult mai bună. Când te uiți în oglindă și arăți așa impecabil, este o senzație foarte frumoasă. Dacă încercați și hăinuțele lor, aștept poze cu voi și păreri, dacă aveți nevoie să vă ajut cu mărimile, pentru că multă lume mi-a dat mesaj să mă întrebe dacă într-adevăr corespund mărimile și așa mai departe. Da, corespund mărimile, dar dacă aveți nevoie de ajutor, mă puteți contacta pe Instagram. Cam asta cu brandurile din 2025. Muncind foarte mult pe partea asta de online, bineînțeles, am atras și brandurile și colaborările, iar asta vă sfătuiesc și pe voi să faceți dacă vă doriți să urmați o carieră în fitness, lifestyle, social media și așa mai departe. Dar dacă aveți nevoie de ajutor pe partea asta, putem face un videoclip separat despre acest lucru. Lăsați în comentarii, așa cum v-am spus, atunci când aveți nevoie de ajutor în abordarea unui subiect, lăsați în comentarii sau mesaj direct pe... Am continuat cu rutina mea de dimineață, am încercat să mă trezesc cât mai devreme și nou, în anul 2025, am început să mă duc la saună, pentru că eu am o problemă, nu știu dacă este o problemă doar la mine sau este ceva care va trece. Nu transpir. Eu nici la antrenamente, nici când alerg, nici când fac orice fel de sport, nu transpir. Ideea e că nu elimin toxinele și neeliminând toxinele, mi-ies fel și fel de bubițe pe corp. Dacă vă amintiți în videoclipul cu rutina mea de dimineață, v-am explicat că am câteva explozii pe față și în zona pieptului, așa că am început să includ în rutina mea zilnică sauna. Nu chiar zilnică, dar de câte ori mă duc la saună, încerc să fac și o sesiune sau 2 de 10 minute de saună și, sincer, chiar ajută foarte mult, pe lângă faptul că te relaxează și ajută la tot ce înseamnă circulație, tensiune și tot ce înseamnă organismul tău și fluiditatea sângelor și multe alte lucruri, te ajută și la tot ce înseamnă toxinele din corp, detoxifiere, calmare, relaxare, la recuperarea mușchilor și tot așa. Așa că dacă aveți acces la saună, vă sfătuiesc să mergeți măcar de 3 ori pe săptămână la saună, o sesiune de 10-15 minute, depinde cât puteți să stați, și să alterați, bineînțeles, cu un duș rece imediat după saună. Cam în asta constă anul 2025 pentru mine. Bineînțeles, suntem abia în luna februarie, aproape de luna martie, abia am început anul, multe alte colaborări mă așteaptă, multe alte proiecte și încă am continuat pe lângă social media să am și clienți pe partea de nutriție și pe partea de antrenamente. Am continuat și cu e-book-urile, așa că dacă doriți să achiziționați un e-book sau o sesiune de antrenamente cu mine sau un plan de nutriție, mă găsiți pe Instagram, aveți aici toate informațiile necesare. Nu uitați să lăsați un comentariu, like, share și subscribe ca să ajutați acest canal să continue și să crească. Mulțumesc!